județul Suceava este reprezentat în Parlament de 5 senatori și 12 deputați. În viitoarea legislatură vor fi 4 senatori și 10 deputați. În județul Botoșan, în legislatura care se încheie acum, sunt 4 locuri de senatori și 8 pentru deputați. În următoarea legislatură vor rămâne 3 senatori și 6 deputați. Alături de noi sunt 3 candidați din județul Suceava. Domnul Radu Surugiu are 32 de ani, reprezintă PNL și este candidat la Camera Deputaților. Domnul Ștefan Alexandru Băișanu are 48 de ani, reprezintă ALDE și este candidat la Camera Deputaților. Și domnul Radu Plămădeală, 35 de ani, reprezintă USR și este de asemenea candidat la Camera Deputaților. Domnule Surugiu, încep cu dumneavoastră. Am văzut pe pagina noastră de Facebook un clip cu un alegător, să-i spunem, care începea să spună cu faptul că ajutoarele sociale distrug România și apoi făcea o pledoarie în acest sens. Care este punctul dumneavoastră de vedere? În primul rând, bună seara și la mulți ani tuturor românilor cu ocazia Zilei Naționale, oriunde s-ar afla ei. Da, este un clip al unor colegi de-a noștri, un cetățean întâlnit în campanie electorală, dacă nu mă înșel, în județul Alba, care spune un adevăr dureros. Un adevăr dureros pentru noi și pentru modul în care a funcționat țara asta 26 de ani de zile. Aș pune, chiar rețin clipul, l-am ascultat cu atenție, accent pe o frază pe care cetățeanul spune: da, trebuie să lucrăm cu toții împreună, să urmărim modelul german, pentru că el face referire la acel model, să creștem această țară împreună, să o creștem frumoasă, dar trebuie să muncim cu toții. Și da, este nevoie de ajutoare sociale, este nevoie de asistență socială celor care au nevoie, celor care sunt bolnavi, celor care sunt în situații dificile, dar nu poate în modul în care ele sunt gestionate astăzi în România, în special poate de o anumită parte a administrației publice, care de foarte multe ori se folosește de acești asistați sociali în scopul de a câștiga alegerile. Este o realitate cruntă care, părea mea, că este obligatoriu și părea Partidul Național Liberal să se schimbe. Domnule Băișanu, acum ceva vreme propuneați pentru Suceava intrarea în lupta pentru titlul de capitală culturală europeană. Mai aveți acest proiect? Bună seara dumneavoastră, bună seara românilor, și pentru că astăzi e 1 decembrie, dar și pentru bucovinenii mei, care pe 28 noiembrie s-au unit și ei cu patria mamă. Da, e unul dintre proiectele importante a județului Suceava, a municipiului Suceava, și consider că în continuare județul Suceava trebuie să lupte pentru acest proiect Capitală Culturală Europeană, pentru că, vedeți dumneavoastră, în opinia mea, banii pe astfel de proiecte trebuie să ajungă la localități care au cultură, au potențial de dezvoltare, dar nu sunt în primele la nivel de dezvoltare economică. Domnule Plămădeală, am văzut tot pe Facebook, ne ajută foarte mult acest site de socializare să cunoaștem candidații înainte de alegeri. O postare de-a noastră în care erați foarte nervos pe funcționarii statului român și spuneați că ar trebui să-și piardă slujbele când își bat joc de cetățeni, și la sfârșit vă întrebați retoric de ce candidați și răspundeați probabil de frustrare. Exact. Bună seara, în primul rând, la mulți ani tuturor românilor. Într-adevăr, fiind absolvent de administrație publică, cunoscând cum ar trebui să funcționeze administrația românească, când vezi că timpul tău, ca, în cazul meu ca antreprenor, este irosit pe birocrație inutilă și în plus ai parte de niște angajați ai statului cărora timpul tău nu reprezintă nimic, și de asta am spus că la un moment dat o să trebuiască să responsabilizăm administrația românească, și atunci când funcționarii statului irosesc timpul și energia, banii, în final, a cetățenilor români, trebuie să-și răspundă. Domnule Surugiu, aveți proiecte concrete pentru Bucovina în calitate de candidat în acest moment pentru următoarea legislatură? Da, cu siguranță. Avem proiecte, și nu doar eu, ci întreaga echipă a Partidului Național Liberal de la Suceava. Pentru că reprezint o echipă de acolo, sunt doar unul dintre cei 6 candidați pe care noi considerăm eligibili în județul Suceava. Și fie că vorbim, pentru că sunt 3 proiecte prioritare pe care noi le avem, unul care ține strict de legislație și mă refer la creșterea încrederii populației în Parlament, pentru că din punctul meu de vedere este o instituție esențială a statului, a unui stat democratic, și proiectul Partidului Național Liberal de reformare a Parlamentului. Foarte pe scurt, 2 cuvinte despre el: să schimbăm, în primul rând, programul de lucru,
pentru că programul actual, sunt deputat în funcție, programul actual este complet ineficient pentru a da o șansă să avem legi cu adevărat bune. Care ar fi schimbarea? Mai noi puțin propunem, în teritoriu sau mai mult în teritoriu? Nu, noi propunem un program de lucru similar cu cel al Parlamentului European. O săptămână de plen, o săptămână de comisii, o săptămână în teritoriu. Astfel încât să avem timp și de partea de audiențe, dar să avem timp să stăm așa cum ar trebui să stea un parlamentar, care este bine plătit, care are anumite, are în primul rând o anumită condiție. Și ar trebui să fie o onoare pentru oricine să fie Parlamentul României, să aibă cu adevărat timp să lucreze și să fie obligat de programul de lucru. Dacă nu vrea să stea la program, foarte bine, nicio problemă, dar să nu fie plătit pentru timpul în care nu își exercită până la urmă funcția. Un al doilea proiect sau două mari proiecte și două mari probleme pe care Bucovina, Suceava, dar și această parte a țării, mă refer la regiunea Moldovei, cred că au nevoie urgentă. Nu țin într-adevăr de activitatea unui parlamentar, dar țin de guvernul pe care noi ne-l asumăm și de premierul Cioloș pe care ne-l-am asumat ca și candidat al Partidului Național Liberal. Modernizarea drumului București-Siret prin Suceava la 4 benzi și obligatoriu pentru că astăzi, 1 decembrie, să demarăm construcția autostrăzii Iași-Târgu Mureș. Cred că este un proiect fundamental, este datoria noastră a Partidului Național Liberal și a oricărui politician responsabil ca la 100 de ani, astăzi sunt 98 de ani, dar dacă la 100 de ani de la Marea Unire noi nu suntem în stare să spargem Carpații cu un drum modern, civilizat, care să permită să echilibrăm puțin diferența de dezvoltare care deja s-a produs între Ardeal, între Ardealul istoric și Moldova. Domnule Băieșanu, și Alde are un program pentru dezvoltarea economică și socială a județelor din zona Moldovei. Concret, care sunt principalele arii de acțiune? Pentru început, dați-mi voie să vă spun că voi candida în județul Suceava. Sunt singurul din platou care s-a născut și trăiește în județul Suceava. Și cred că sucevenii ar trebui să-și voteze compatrioții, oamenii născuți și crescuți și educați în acest județ. Pe de altă parte, vreau să vă spun că nevoile județului Suceava sunt foarte mari și multe în același timp, ținând cont că Moldova este cea mai ocărâtă din punct de vedere administrativ, economic, social, cea mai ocărâtă zonă din România, pentru că doar 10% din PIB-ul național a intrat în Moldova. Am să vă dau câteva date și am să vă spun că Moldova are cel mai mare grad, cel mai scăzut grad de dezvoltare al României, are cel mai mare risc de sărăcie și excluziune socială, este izolat investițional și comercial, investițiile străine sunt minime. Am să vă dau un exemplu, există 71 de zone industriale în România, din care doar 5 în Moldova, dacă în cele 71 și 0 în Suceava. Și 0 în Suceava. Una dintre problemele majore care trebuie să fie rezolvată e o zonă industrială și pentru municipiul Suceava și încă două la nivelul județului. Așa cum spunea și colegul meu de la Partidul Național Liberal, evident trebuie să dezvoltăm șoseaua de la Suceava până la Roman, acel drum expres de care avem mare nevoie și să ne lipim cu autostrada Iași-Târgu Mureș pe care sperăm să o vedem făcută. În același timp, cred că trebuie să investim foarte mult în Universitatea Suceava, care la nivelul României este prima în ceea ce privește invențiile. Universitate care are 30 de hectare de teren în momentul de față pentru construirea unui nou campus universitar. Domnule Blămădeală, aceeași întrebare. Care ar fi proiectele prioritare pentru dumneavoastră? Prioritar pentru USR în general este o reindustrializare modernă a României. Trebuie să ne dăm seama că industria care am avut-o până în anii 90 era din ultimul val al cele de-a doua revoluții industriale. Acele locuri de muncă, acele produse nu se mai fac. Deci să încercăm să reindustrializăm România pe aceleași baze, gândindu-ne la o revoluție industrială care a trecut deja, ar fi, cred că, ineficient. Noi ne bazăm pe, programul nostru se bazează pe încercarea de a aduce lucruri noi, industrie noi, industriile creative, spre exemplu, mai ales în zona Moldovei, unde avem o lipsă de infrastructură rutieră și atunci putem face altfel de servicii și produse care să nu necesite infrastructură prea multă. Eu lucrez în IT, tot biroul meu e un laptop. Deci se pot face foarte multe lucruri, foarte multe bunuri, produse, servicii folosind tehnologii moderne. Bineînțeles,
e deja de cunoștință generală, am și militat pentru autostrada Iași-Târgu Mureș. Cred că este vitală pentru a deschide noi oportunități, practic. Și USR-ul are în programul său foarte clar stabilit autostrada Iași-Târgu Mureș. Trebuie să luăm acum o pauză. Am revenit la Proiect pentru România. Haideți să vedem de unde plecăm, să spunem așa, din punct de vedere al voturilor. Din Suceava, la alegerile locale pentru Consiliul Județean, PNL a obținut 48,31%, PSD 38,82%, ALDE 4,90%, PMP 4,66%. Domnule Surugiu, ce scor vă propuneți acum în Suceava? Cel puțin la fel de mare pe cel pe care l-am obținut la alegeri locale, pentru că și la alegeri locale 48% este votul direct. Cu tot cu redistribuirea am avut, cred că, cel mai mare scor pe care Partidul Național Liberal l-a obținut în România, în toate județele, spre 57%. Ceea ce, pe o parte, ne obligă, pentru că înseamnă că sucevenii au realizat ce mod de administrație își doresc, că a fost și au recunoscut modul în care s-a făcut administrație în mandatul anterior al domnului președinte Flutur. Și ne obligă și pe noi, parlamentarii, să ne ridicăm la nivelul așteptărilor. Pentru că, așa cum spuneam în intervenția precedentă, trebuie să funcționăm ca o echipă. Apropo și de acel clip de pe Facebook, trebuie să punem cu toții umărul pentru proiectele cu adevărat importante. Pentru că timpul nu ne mai iartă și cetățenii cu atât mai puțin. Domnule Băișanu, ați fost în PNL, iată, la alegerile locale nu ați reușit să treceți pragul. De ce l-ați trece acum? Am fost președinte timp de 8 ani de zile a Partidului Național Liberal, iar în momentul în care echipa domnului Gheorghe Flutur de la PDL a intrat în Partidul Național Liberal, am considerat că trebuie să demisionez și am demisionat din PDL. Am preluat ALDE la Suceava... Fără să intrați în PDL, ca să zic. Exact. Am preluat organizația județeană ALDE cu doar 3 săptămâni înainte. Și n-am avut timp să facem organizații decât în 40 de localități din întreg județul Suceava, iar acest scor este în urma votului primit în cele 40 de organizații. În momentul de față avem organizații în toate localitățile, ne-am așezat serios, am muncit în ultima perioadă și sunt convins că vom trece pragul de 10% și am convingerea că nici deci PNL... mai mult de dublu față de local. Sigur că da, și am convingerea că nici PNL, nici PSD nu vor închide așa cum își doresc în momentul de față, știind foarte clar că Partidul Național Liberal, cel puțin, se află într-o cădere liberă împreună cu guvernul Cioloș, guvernul zero al României. Domnule Plămădeală, de unde ia USR voturi în Suceava? Nu ne puteți compara, pentru că la locale nu eram deja. Cred că oamenii au înțeles foarte bine ce înseamnă USR până acum. Au înțeles că suntem un număr de oameni noi, care ne implicăm sincer, oameni care nu au mai ocupat funcții publice. Oamenii înțeleg foarte bine, dat fiind faptul că avem și acces la la foarte multă informație. Spre exemplu, chiar acum citeam pe site-ul alegeriparlamentare2016.ro privire la colegii mei din seara asta și vedeam că ambii au votat împotriva statului de drept în Marțea Neagră. Și atunci oamenii cred că au înțeles că noi, pentru a putea progresa, o să trebuiască să începem să trimitem oameni cinstiți în Parlament, oameni care vor să ducă acolo să scape de imunitatea parlamentară, să scape de pensiile speciale, să aducă o transparență totală în administrație pentru a putea și noi vedea unde ni se cheltuie nouă banii care ni se iau din impozite și taxe. Și cred că acest lucru s-a văzut în creșterea în sondaje a USR-ului, tocmai pentru că noi reprezentăm speranța că România aceea pe care o vrem noi toți este posibilă. Suntem oameni care am studiat în străinătate, am lucrat în străinătate, am revenit acasă ca generația pașoptistă să încercăm să aducem România și să o modernizăm. Domnule Surugiu, nu credeți că propunând același premier cu USR este posibil să pierdeți din voturi în favoarea USR? Poate exista această posibilitate și nu cred, pentru că din calculele noastre, din estimările noastre, nu ne adresăm același tip de cetățeni. În ce sens spun asta? Nu ne adresăm același votant al Partidului Național Liberal. Există de fiecare dată, la toate alegerile, știm că există o mare masă nemulțumită, poate, de partidele politice clasice. Aici poate fi un loc în care USR-ul își poate crește capitalul și foarte bine dacă o fac. Noi, Partidul Național Liberal, când ne-am asumat această propunere pe Dacian Cioloș premier, l-am asumat din câteva motive evidente. Odată că nu a dorit să se înscrie într-un partid politic.
este un lucru remarcabil din partea unui om care își asumă o candidatură de prim-ministru, pentru corectitudinea de care a dat dovadă, pentru experiența profesională pe care o are, pentru că are o experiență profesională vastă în spate, și pentru, vă mai dau un motiv, pentru că chiar acum 2 săptămâni, acum sau 3 săptămâni, s-a împlinit un an de zile de când premierul Cioloș conduce guvernul României. Și am ajuns să ne mândrim, iată, că avem un an de zile întreg în care niciun ministru nu a fost arestat, în care niciun ministru nu a fost acuzat de fapte de corupție. E o premieră tristă, aș spune, pe de-o parte, pentru că la 26 ani de la Revoluție, noi să ne raportăm așa în România la politicieni, la clasa politică, cred că este un lucru trist. O scurt comentariu, pentru că e un amănunt important pe care Partidul Național Liberal și modul în care noi am gestionat inclusiv listele pe care le depunem la aceste alegeri. Pe total țară avem peste 100 de candidați care nu mai ocupă funcții de parlamentari. Mare parte din ei nu au mai făcut politică. În județul Suceava noi avem 5 candidați din cei pe care îi considerăm eligibili, din cei 8, care nu au mai fost în Parlamentul României până acum. Cred că acest lucru spune multe despre... Și nu avem inclusiv niciun om care a avut probleme cu legea care să fie pe lista acum la Partidul Național Liberal oriunde în țară. Domnule Băișanu, la adresa ALDE au fost adesea făcute acuzații că sunt oameni pe liste care au avut probleme cu procurorii, să spunem. Da, din fericire, județul Suceava nu are niciun membru pe listă care să fie avut vreodată probleme cu legea, cu dosare penale. Vreau să vă spun că ALDE, la nivel național, are un fost prim-ministru cu experiență, domnul Călin Popescu-Tăriceanu, care a condus România cel mai bine din toate guvernele care au existat din 1999 până în prezent, cu cea mai mare creștere economică. Mai are pe liste încă 11 miniștri cu experiență și cred că e foarte important să aducem la guvernare oameni care au demonstrat deja că pot face ceva pentru România, nu doar promit. În ceea ce privește tinerețea de care vorbeau colegii mei mai tineri aici, da, e foarte importantă, dar eu cred că e foarte important să ai și oameni cu experiență, oameni care nu învață meserie la locul de muncă, oameni care au demonstrat anterior în viața de toate zilele că pot face cu adevărat ceva. Domnule Plămădeală, iată, sunt inclusiv din PNL, inclusiv pe președinte, dacă nu mă înșel, l-am auzit, spunând că sunt oameni noi în partide, că e nevoie în partide de oameni noi. De ce n-ați intrat într-unul dintre partide și ați preferat USR, care este un partid nou? Să nu uităm că PNL-ul cu PSD-ul au format USL-ul și au votat în Marțea Neagră, au schimonosit legea electorală încât să facă foarte greu accesul partidelor noi la alegeri. PNL-ul pentru mine nu ar fi fost un partid frecventabil, să spun așa. Cu toate că apreciem foarte mult și că oamenii apreciază faptul că se încearcă într-adevăr reînnoirea PNL-ului. Asta e un lucru foarte bun și cred că acesta a fost motivul pentru care trebuie să văd că s-a înnoit înainte de a mă duce într-un partid vechi. Dar nu am vrut să trec în etapele accedere într-un partid vechi, pentru că știm foarte bine cum se întâmplă. Trebuie să cari servieta unui șef o bucată bună până a ajunge să poți să faci o diferență. Și atunci USR-ul este partidul care a luat oamenii pe care el i-a considerat capabili să facă o schimbare și i-a băgat în față. Și de asta USR-ul are mai mult appeal decât ar avea PNL-ul. Și să nu uităm, PNL-ul, o să laud un pic PNL-ul, când Blaga a fost pus sub acuzare sau sub urmărire, nu mai știu exact, și-a dat demisia, a avut o decență. Spre exemplu, la ALDE, Tăricianu... Acum a lăudat faptul că a fost pus sub acuzare. Da, dar măcar a avut minima decență să-și dea demisia, ca să comparăm cu ALDE, care Tăricianu e judecat pentru favorizarea infractorului sau declarație mincinoasă. Sau PSD-ul care are președinte condamnat. Sau PSD-ul care are președinte condamnat penal. Vă dați seama, noi vrem ceva nou.
Da? Vrem să aducem România în secolul 21 cu altfel de oameni. Oameni care înțeleg că banul public este ban public, care înțeleg că nepotismul nu-și mai are locul, da? nu-ți pui soția într-un post public. Trebuie să înțelegem că noi vrem schimbare, ne-am săturat și nu mai vrem să plecăm. Da? După 8 ani petrecuți în străinătate, când am venit acasă, nu vreau să mai plec. Vreau o țară normală. Dacă îmi permiteți, am văzut acuzații vis-a-vis de domnul Tăriceanu și mă simt obligat să iau atitudine, pentru că în țara aceasta, atâta vreme cât ești judecat, nu înseamnă că ești și vinovat. Domnul mai tânăr de la USR trebuie să înțeleagă că atunci când intri în politică, evident îți faci și dușman și este de ajuns ca un simplu cetățean să-ți facă o plângere penală și în momentul acela se pregătește un dosar penal. În opinia mea, cred că toți cetățenii din România trebuie să înțeleagă, inclusiv dumnealui și useriștii, că ești penal după ce ești condamnat. Atâta vreme cât nu ai asemenea judecată, eu nu am spus că domnul Tăriceanu e penal. Nu există, adică nu-l poți blama sub nicio formă. Doi la mână. L-aș întreba pe mai tânărul meu coleg, ce înseamnă ea marța neagră, că am pronunțat de două ori și nu pricep. Vă rog foarte pe am senzația că e momentul în care s-o treia capete. PNL-ul și PSD-ul, ca dumneavoastră erați atunci în PNL, ați votat ca să vă faceți o super imunitate. Da? Asta a fost. Deci legea care se aplică tuturor oamenilor nu vi s-ar fi aplicat dumneavoastră ca deputați. Și aceasta se numește cunoscută drept marțea neagră. Ca să ne înțelegem, imunitatea unui parlamentar nu constă în nimic altceva decât în punerea la dispoziție a persoanei respective în fața instanței, fără absolut nicio problemă. Orice instanță din România poate judeca un deputat sau un senator și îl poate aresta imediat după ce l-a judecat. Ați votat împotriva conflictului de interese, domnule. Vă rog, domnule Surugiu, care este punctul dacă dumneavoastră de vedere? Dacă tot suntem pe acest subiect, apropo de reforma Parlamentului și proiectul pe care Partidul Național Liberal îl propune, cred că principala problemă, da, este legată de imunități, dar mai ales, pentru că și aici este o diferență între răspunderea, e o lege care se numește legea răspunderii ministeriale. Și acolo apare cu adevărat problema. Pentru că, da, un parlamentar, un deputat în funcție care nu a ocupat, sau un senator, care nu a ocupat o funcție într-un cabinet, într-un de ministru sau de rang similar, poate fi urmărit penal, poate fi condamnat, într-adevăr nu poate fi arestat și nu poate să fie percheziționat domiciliul sau bunele. Și sunteți de acord cu reducerea imunității? Suntem de acord cu reducerea imunității, dar mai ales o secundă, pentru că vreau să insist pe acest subiect. În cazul celor care au fost miniștri, cum este și domnul Tăriceanu, cum sunt și alții, nu se poate, domnul Ponta la fel, nu se poate începe urmărirea penală fără vot în Parlament. Deci nu poate începe cercetarea. Ceea ce cred că reprezintă o problemă cu adevărat. Pentru că atunci abia Parlamentul se interpune justiției care nu are posibilitatea să stabilească sau să cerceteze dacă a fost sau nu a fost ceva. Mai avem timp doar pentru chestionarul adresat tuturor candidaților prezenți în studioile Digi24. Începem de asemenea în ordinea tragerii la sorți. Domnule Surugiu, aveți dosar la DNA? Nu. Dacă în timpul mandatului de parlamentar veți fi anchetat de procurori, ce veți face? Vreau să vă spun un lucru. În acești 4 ani de zile de când sunt deputat, am asistat de prea multe ori la acest este cerc ipoteză. Grotesc. Este dumneavoastră, ce veți face? În niciun caz nu vă lăsa Parlamentul să decide soarta mea, vă spun din sincer. Câte partide ați făcut parte? Un singur partid, Partidul Național Liberal de 13 ani. Vă mulțumesc pentru răspunsuri. Domnul Ștefan Alexandru Băișanu, de aceleași întrebări, aveți dosar la DNA? Nu, am fost subprefect, prefect, vicepreședinte al Consiliului Județean, un mandat de deputat, nu am avut niciodată dosar penal. Dacă și sper ales din tot sufletul să nu am vreun dosar este penal. Este o ipoteză. Dacă veți fi ales și dacă veți fi anchetat de procuror, ce veți face? Am mai spus-o și o repet. A fi anchetat nu înseamnă a fi vinovat. Mi se pare normal ca în momentul în care ești anchetat să te dai un pas în spate, evident, să lași justiția să-și spună cuvântul, iar în momentul în care ești dovedit a fi vinovat, trebuie să storni cernuș în cap și să plătești pentru tot ce ai făcut, iar toți hoții din toate partidele care astăzi încă mai candidează, la Suceava avem un exemplu, un domn care a ieșit din pușcărie, a stat vreo 9 luni în pușcărie și ieri l-am văzut împărțind pliante prin oraș. Eu cred că despre asta vorbim și asta înseamnă să-ți respecti cetățenii și să votez foarte cu adevărat scurt, rog, oameni cinstiți și din corecți. Câte partide ați făcut parte? Am fost membru al Partidului Umanist Român, după care membru al Partidului Național Liberal, iar acum ALDE. Mulțumesc pentru răspunsuri. Domnul Radu Plămădele, aceleași întrebări. Aveți dosar la DNA? Dacă veți fi ales parlamentar și dacă veți fi anchetat, ce veți face?
cum am repetat de nenumărate ori, asta e o supoziție, da? Eu nu o să am niciodată dosar la DNA. Nu o să... În primul rând, nu o să mai am imunitate, că sperăm că scăpăm de imunități atunci. În condițiile actuale legi, v-ați dat demisia sau nu? Mă retrag pentru a fi și mă pun la dispoziția justiției în totalitate. A treia întrebare, din câte partide ați făcut parte? Am fost membru fondator al partidului M10. Vă mulțumesc tuturor pentru răspunsuri și pentru prezența în studioul Digi24. Ediția de astăzi a campaniei Proiect pentru România se încheie aici. Ne revedem mâine. La revedere! Mesaj de interes public. O viață întreagă am mândut la Tarabasa, dar votul nu l-am mândut niciodată. Am educat multe generații de elevi și pe toți am învățat să fie cinstiți, responsabili și corecți. Acțiunile mele îmi decid viitorul. Sunt responsabilă pentru votul meu. Sesizează la 112 orice încălcare a legii electorale. O campanie de informare a Ministerului Afacerilor Interne. Mesaj de interes public.